Zmeul dreptunghiular. Despre asta o să vorbim astăzi. Este zmeul care ne reprezintă, este zmeul nostru tradițional. Mulți nu-l cunosc și vreau să vorbesc despre el, fiindcă nu se găsește în comerț, trebuie noi să-l construim, noi trebuie în continuare să ducem mai departe existența acestui zmeu, care este un zmeu foarte performant. Este profesional, face cercuri, vine în picaș, cap, se duce stânga, dreapta, se duce în depărtare, deasupra. Faci ce vrei cu el. El execută toate comenzile noastre, nu este cum sunt cele din comerț care le înalc și stau așa. Nu numai că joacă foarte bine, dar acest zmeu, când eram mici, îl înălțam, îl ridicam și ne duceam, jucam fotbal și îl vedeam. Adică el are o portanță foarte bună, deci un zmeu nu stă așa, pe verticale și nici pe orizontale. El are o poziție. Dacă el este un zmeu foarte bun și știi să legi soarea la gura zmeului, el va sta mereu în aer, nu va cădea. Dacă l-ai construit cum trebuie, el va rămâne mereu în aer. Dacă un zmeu când l-ai ridicat se duce stânga, dreapta, nu stă liniștit, înseamnă că e un zmeu greșit. Vecinul meu, bătrânul zmeurar, de la care am învățat eu, făcea zmeu, din asta trăia, vindea, așa era atunci. El știa foarte multe despre zmeu. Bine, el era în vârstă, nu știa de Newton, nu știa de portanță, dar știa să facă zmeurile foarte bine, să rămână în aer. Dacă vă aflați într-o mașină sau într-un tren și scoateți mâna pe geam, țineți mâna așa, o să vedeți că nu se întâmplă nimic. Dar dacă ai făcut mâna așa puțin, imediat se ridică. Așa și cu zmeul. Are tendința să vină mereu sus, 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 sus. Altfel, dacă nu cere mereu sus, se duce într-o parte, deci, așa cum am zis, e greșit. Multe zmeuri și multe aparate aeronautice se bazează pe legile lui Newton. Am explicat cu deltaplanul, cu parapanta, cum acționează ele și cum poți să zbori cu ele. Bine, sunt niște sporturi mai extreme, dar foarte mulți folosesc, când se duc pe litoral, o planșetă, tras de zmeu, kitesurfing, kiteboarding, oache, pe valuri. Oricine poate să-și facă o planșetă și având un astfel de zmeu, te poți distra foarte frumos. Iarna pe zăpadă poți să-ți faci iar o planșetă să te tragă. Sunt cluburi peste tot în lume unde pe suprafață foarte dreptă te poți da cu patine cu rotile, cu anumite cărucioare cu rost care te trag cu viteză și te distrezi de minune. Dar acelea sunt zmeuri, am vorbit, de tracțiune. Dar noi trebuie să știm despre acest zmeu care este de joacă și care cu acesta ne jucăm de minune. Nu mai există acei zmeurari care știau atâtea despre zmeuri. Până în 50-70 se făcea lupta cu zmeuri, că noi învățasem de la 5 ani să facem zmeuri, nu mai era probleme să facem zmeuri, era vorba să știm să facem la încurcare, așa se făcea lupta cu zmeuri. Și ei, acești maestri zmeurari, l-au ridicat la nivel de mare performanță, ca să fie bun în luptă. Deci trebuie să-l construim noi, dacă altfel nu se poate. Am arătat 3 ani de zile, au fost clipurile, mulți au învățat cum să facem un zmeu. Dar nu numai asta, cum se repară, cum se leagă sfoara la gura zmeului, cum te joci cu el, cum mână de unul singur și atâtea. Dar am datoria să arăt, vreau să învățați și voi să duceți mai departe tradiția acestui zmeu, care este foarte, foarte bun. Eu am învățat totul despre zmeu de la vecinul meu, bătrânul zmeurar. Nu existau telefoane, nu exista jucării, nu exista nimic. Noi asta făceam, zmeuri, cu asta ne jucam. Dar de la mic la mare și cei mari înălțau zmeuri. Așa era atunci și era foarte frumos. Personal, după ce am înălțat sute de zmeuri și am făcut sute de zmeuri, cu timpul am schimbat și am modificat anumite tehnici
despre zmeu. Am căutat totdeauna să-l fac foarte ușor și foarte rezistent. Zmeurarii de atunci nu aveau interes să le facă, le făcea foarte frumoase cu colțuri așa, dar nu erau rezistente. Eu am pus pe parcurs foară, aici la cioacă, prima dată cioaca și cu zmeurile mici, astea au fost primele zmeuri. Pe plan internațional le-am schimbat, am făcut o cută în plus, iar zmeurile acelea de paie chiar nu prea se cunoaște. Mulți n-au auzit de el. Și este foarte bun, lucrează ca zmeul acesta mare. De multe ori cu zmeu mic, doborea un zmeu mare dacă erai bun zmeurar. Deși nu pare, totuși cioaca se înalță cel mai greu, trebuie să bate vântul mai tare. Zmeul de paie și chiar zmeul mare se înalță mai repede și pe vântul foarte ușor. Zmeul de paie și cu zmeul mare, acesta joacă foarte, foarte bine. Mai puțin cioaca, zmeul, așa e declarat internațional, simplu, se înalță mai greu și dacă nu știi să-i legi, n-am văzut nicăieri, n-a explicat nimeni, nu știi să-i legi foara, chiar nu joacă. Deci, de fapt, ața se leagă într-un anume fel. Am explicat, fiindcă nu a făcut-o nimeni. O să iau din ele și o să mergem să vedeți cum se înalță și cum joacă el, acest zmeu dreptunghiular, care, după mine, e cel mai bun. Pe ăsta mare jos, mergem să lănțăm și pe ăsta micu acum. S-a și înălțat. S-a și înălțat. Cereați acum. Auziți cum trebuie. Pe tare vâge. Bate vântul foarte tare, vâge tare. Joacă foarte bine. Faci ce vrei cu el. Urmăriți videoclipurile mele că explicam totul despre zmeu. Deci căutați pe canal și ceea ce vă interesează sau ceea ce nu știți dumneavoastră, uitați-vă ca să învățați. Totodată am și un curs, dacă vreți într-adevăr să știți foarte, foarte bine despre zmeu, urmăriți acel curs. Achiziționați cursul Totul despre zmeu și veți deveni un foarte bun zmeurar. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și dacă doriți dați un like și abonare ca să puteți vedea în continuare și alte videoclipuri.